Every day with you is magic. Every kiss is better than the last. It's a home I've never known, a place I know will last for a lifetime of I love yous. Two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say my name. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. For a lifetime. Every day I swear I need you. With each glance I love you more and more. Our walls came crumbling down. Now hand in hand we soar. For a lifetime of our love yous. Two hearts, one beat. You whisper to me, be mine for a lifetime. It's the little things that make our hearts meet. It's like I can hardly breathe when you say mine. Come on, try. Fine. Ah, good job, Bună ziua, dragi, nuntași cu veselie, noi aici am venit, de departe am venit. Faină ne spui tu nouă. Multă cale am umblat, multă lume am întrebat, de 3 zile tot venim și ia că am us-o simt. Dar cred că ați greșit și de data asta dacă tot ați întrebat. Mai în cul îmi pare, ce mă, căutați? Știi ce căutăm? Căutăm o mândră floare, albă și mirositoare, la tânărul nostru să o dăm. Acasă s-o luăm. Noi flori multe avem. Și mândre flori. Și mai înculul pe uliță. Numai asta. Și mai înculul. În ajutoarele mele. Că noi suntem mulți aici. Bă, eu întreb tânărul. Tu pe aici ai umblat. Traz ai fost. Ori ai făbat. A, nu știu. Casa, dar ai încurcat. Eu sper că nu mi-am încurcat. Și bine am judecat la casa asta. Da, m-a aflat. Nu știu că era al gard când a venit prima dată. Da? Da, și îl deschidem pe asta și vedem înăuntru dacă găsim ceva. Nu, și vezi dacă să și deschidem. Uite mă că se deschide automat. Da, opa, da, nu mă leacă. Nu e chiar sigură treaba. Sigur aici ai umbla. Gardul nu da casa, da. Da, și vezi. Da, mirele nostru când am venit, el pe drum a povestit. M-a scris, m-a desenat în mașină, m-a arătat că la casa asta mare este mândră floare pe care el și-o dorește, dar ne lăsați apostel. Da, vă poftim frumos, înăuntru, și vedem ce găsați. Na, să vedem ce fete mândre avem. Flori ai zis? Cu voie bună pe cap, îi punem cu nună. Na, să vedem câte flori avem noi aici. Ia na, și cânte muzica! Aceasta ai cauza să ne cânte muzica! Uite aici! Uite aici, nu? Așa e, spune-ți! Nu-i bine! Care de noi ale lui? Sau cred că dai bine la tăce, nu? Încă nu sunt bine! Sigur! Bă, mirele nostru, ca să fie sigur! Am un osus aici! Ce de dragă-i tu? Nu-i nici una dintre ele! Nu-i nici una!
Alta mai frumoasă n-avem! Și aveți grijă de el! Mulțumim la Dumnezeu, asta ce-am, asta ce-am căutat noi! Asta e floarea cea... Și trăiască, și trăiască, Junireșa, Junireșa, Junireșa! Noi, noi în spate ne întorcem, tu Mireasa poți să o pui! Să o văd că Mireasa îi place să fie sărutată, ea mai sărută o dată! Sucotare și-a apăsat. Da, da, că restul e cu plată. Sucotare și-a apăsat și arată-i că și-o luau bărbat. De sară în pat. Aia, aia. Da, vă rugăm și poftiți sus. Mulțumim. Bine, cred că și râmbă, nu? Era în bas, n-am uitat prima dată. I know we've waited and we've prayed, and here we are for a lifetime. Oh, forever and ever, for a lifetime. Unde Horica, bine, mă, că sunt, mă! Să vedem
Noi aici n-am intrat, noi aici n-am intrat. Da, dimineața ne-o chema, da, dimineața ne-o chema. Să vedem ce-o cumpărat, să vedem ce-o cumpărat. Ce gata în piscină, că nu se face bani. E poțoiu la fel. Nu mai departe. Ceau, ceau. Bine ați venit. Avem noroc. Domnul Cauba, cum vă simțiți? Minunat în această zi, degajament al murlanelor. Într-o apă. Până nu te însori. Până nu te însori. Cum-i datina la noi, la români, toate lucrurile bune încep cu sfânta rugăciune, să zicem rugăciunea cerească Tatăl nostru. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșalele noastre, precum iertăm și noi greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui, a Fiului și a Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne ajută! Să cânte muzica! Hai, dure, dure! Ai și te rogă că tăsore să facă ziua mai mare. Ai lume și iar dor că e o fată de vânzare. Ai miresul că, draga mea, înainte de a pleca, eu ai lucru te-oi ruga. Ai strâga aici, părinții tăi! Ture și ture, tura! În tinele cu sticla, mulțămnele cu gura! Ai mulțămne că te-o crescut și de câte ți-o făcut! Ture și ture, tura! Pântre străini o plecat! Hai lume și iar dor, Doamne verde o lucra. Ai, ai o trașă zi și noapte, numai voi să vezi de tate. Ai lume și iar dor, părinții în orice are plată. Nu m-am de judecată. Nici nu le trebuie să îmbrie, nu mă aleag de omenie.
putere. Aia sără când m-am culcat. Ture și ture, ture, ce frumos visam visat. Ai să-mi visam mâmuca ta. Lui Dumnezeu se ruga pentru fericirea ta. Ture și ture, ture, neneșule om cinstit. Ai lume și iar dor, spune-mi de unde ai zinit. Ai ture și ture, ture, nu știu ce m-am mai avut, dulce vorbă ți-o făcut. Ai nu știu cum ți-o dat ța, dulce ți-o făcut vorba. Te mă uit pe drum în jos, nu văd un om mai frumos, așa ca nenașul nostru. Neneșu că nu gândi, nenaș nu mi-a trebuit. Am acas prun și vorba, nu mai fa de râs la asta. Dar ce vreau să beau cu el, că e tare frumusă. Să trăiți, să aveți noroc. Dai cu bolovan, că dacă îi... Dragilor, bine ați venit. Așteptăm să intre lumea. Azi că facem sală cât de încăpătoare. Totuși, ne-ncăpătă. Nenașule, nenașule, nu știu, dai mai cununa. Eu din suflet eu-i ruga. Și-ai grijă și cunun bine și nu-i despărțească nimeni, nici de sus procuratura, nici muierile cu gura. Dragii mei, la o pereche atât de frumoasă nu putea să fie vremea decât minunată, așa ca voi. Mă bucur că ați ales să vă cununați la noi, la primărie. În urmă cu 10 zile ne-am întâlnit, ați depus actele, conform fișei postului am făcut verificările.
pe fond totul este minunat, n-a făcut nimeni opoziție la căsătoria voastră, așa că primul examen l-ați trecut, așa că trecem la a doua probă. Domnule Cauba Ioan Emanuel, de bună voie și nesfide nimeni, iei în căsătorie pe domnișoara Pop Alexandra Elmira? Da. Domnișoară Pop Alexandra Elmira, de bună voie și neslită de nimeni, iei în căsătorie pe domnul Cauba Ioan Emanuel? Da. El a fost mai hotărât. Constat că au fost îndeplinite condițiile cerute de lege pentru încheierea căsătoriei și vă fac cunoscut următoarele dispoziții din Codul Civil. Familia se întemeiază pe căsătoria liber consimțită între soți, pe egalitatea acestora, precum și pe dreptul și îndatorirea părinților de a asigura creșterea și educarea copiilor lor. Familia are dreptul la ocrotire din partea societății și a statului. Statul este obligat să sprijine, prin măsuri economice și sociale, încheierea căsătoriei, precum și dezvoltarea și consolidarea familiei. Soții hotărăsc de comun acord în tot ceea ce privește căsătoria. Soții își datorează reciproc respect, fidelitate și sprijin moral. În urma consimțământului dumneavoastră liber exprimat, vă declar căsătoriți. Potrivit învoielii, în căsătorie numele de familie a soțului va fi Cauba, iar a soției Cauba. Văzând că publicația cerută de lege s-a făcut în termenul legal și nu s-a făcut nicio opoziție la încheierea căsătoriei, în temeiul consimțământului noastră exprimat aici de față cu atâta lume, am încheiat actul de căsătorie numărul 20 din data de azi 21 septembrie 2019, pe care vă rog să-l semnați. Și începem cu doamna Cauba, care trebuie să semneze cu semnătura nouă. Opa, scuze. Aici, aici, aici. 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 Așa, aici. Așa. Și mai în două locuri. Așa. O dată aici pentru certificat. Da. Așa. Aici. Și acum vă rog martorii. Dați și buletinele. Așa. Dumneavoastră aici. Stați. Încă una. Aici. Acolo. Doamna? Aici? Aici, da? Aici? Și acum e rândul meu. Draga mea, până mai ieri, adică până în urmă cu câteva secunde, erai domnișoara Pop. Acum, pe domnișoara Pop o trecem deoparte și va trebui să devină doamna Cauba. În termen de 15 zile, va trebui să schimb buletinul. Așa? Iar aici, actul care sper să vă lege pentru toată viața. Eu mai am o vorbă, termen de valabilitate
Nelimitate. Nelimitate. Mulțumim. Dragii mei, ce pot să vă urez decât să aveți o căsnicie fericită, să aveți parte de sănătate, de înțelegere, copii frumoși așa ca voi și să ne întâlnim și la nunta de aur. Acum pot să... Și acum pot să săruți oficial mireasa. Haideți, mirele, mireasa în față, nașii în spate, haideți mai în față, în față, să-mi dați inelele. Stați în partea asta, dumneavoastră nașii miresii aici, amândoi, în partea asta și dumneavoastră din coace, că va trebui, am nevoie de dumneavoastră. Și de dumneavoastră, haideți mai aproape. Și în special de nașul ăsta forte. Iubiți miri, în fața Bunului Dumnezeu v-ați prezentat ca să întemeiați o familie și să trăiți fericiți până la adânci bătrânețe, bucurându-vă de copilașii dumneavoastră și tot așa și părinții și noi, prietenii dumneavoastră, să ne bucurăm pentru voi. Te întreb pe tine, Mire Ionuț, din dragoste curată, de bunăvoie și nesilită de nimeni, dorești în fața Bunului Dumnezeu să iei în căsătorie pe mireasa Alexandra? Da. Te întreb pe tine, mireasa Alexandra,
din dragoste curată, nesilită de nimeni, dorești să iei în căsătorie în fața Bunului Dumnezeu pe Mirele Ionuț, Dumnezeu Sfântul să vă binecuvinteze. Binecuvântat este Dumnezeul nostru totdeauna, acum și pururia și în vecii vecilor. Cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru Sfântă Biserica aceasta, pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră întrânsa, Domnului să ne rugăm. Pentru servii lui Dumnezeu Ionuș și Alexandra, care acum se logodesc unul cu altul, și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se dea lor prunz spre dăinuirea neamului și toate cerurile cele spre mântuire, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să trimită lor dragoste desăvârșită, pașnică și ajutor, pentru ca să se păzească într-o bună înțelegere și într-o credință statornică, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se binecuvinteze într-o bună înțelegere, pentru ca să se păzească într-o viață și petrecere fără de prihană, Domnului să ne rugăm. Ca Domnul Dumnezeul nostru să le dăruiască nuntă cinstită și trai neprihănit, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se mântuiască ei și noi de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește, Dumnezeule, cu darul Tău. Pe prea sfâneta curata, prea binecuvântata, mărita Doamna noastră de Dumnezeu născătoare și pururia Fecioară Maria cu toți sfinții să o pomenim. Noi înșine și unul pe altul și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție se cuvine toată mărirea, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit acum și pururia și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel veșnic, care a adunat într-una cele risipite și ai pus nedezlegată legătura dragostei, cela ce ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebeca și ai arătat moștenitorii ai făgăduinței tale, însus binecuvintează și pe servii tăi aceștia, povățuindu-i spre tot lucrul bun. Că milostiv și iubitor de oameni, Dumnezeu e și ție, mărire-ți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, acum și pururia și în vecii vecilor. Doamne Dumnezeul nostru, cela ce dintre neamuri mai înainte ți-ai logodit biserica ca pe o fecioară curată, binecuvintează și logodna aceasta și unește și păzește pe servite aceștia în pace și într-o bună înțelegere. Că ție se cuvine toată mărirea, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit acum și pururia și în vecii vecilor. Se logodește servul lui Dumnezeu Ionuț cu serva lui Dumnezeu Alexandra în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Se logodește servul lui Dumnezeu Ionuț
cu serva lui Dumnezeu Alexandra, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Se logodește servul lui Dumnezeu Ionuț, cu serva lui Dumnezeu Alexandra, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit, acum și pururia și în vecii vecilor. Asta e verigheta? Asta e, ok, asta e a ta, așa. Asta e ei, e a ta, asta, e a ta, ok, asta e a ta, deci, stai un picuț. Așa, ține așa. Se logodește serva lui Dumnezeu Alexandra cu servul lui Dumnezeu Ionuț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Se logodește serva lui Dumnezeu Alexandra cu servul lui Dumnezeu Ionuț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Se logodește serva lui Dumnezeu Alexandra cu servul lui Dumnezeu Ionuț, în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit, acum și pururia și în vecii vecilor. Acum dumneavoastră îi luați inelul ei și îl puneți lui. Și dumneavoastră îi luați inelul lui și îl puneți ei. Bine? Faceți acest schimb. Bărbații cu doamnele, cum și doamnele, să participe cumva. Domnului să ne rugăm! Doamne Dumnezeul nostru, Cela ce dinpreună cu sluga patriarhului Avram ai călătorit în Mesopotamia ajutându-i să logodească soție Domnului său Isaac, și prin mijlocirea scoaterii de apă i-ai descoperit să-i logodească pe Rebeca, însuți binecuvintează logoda robilor tăi acestora, Ionuț și Alexandra, și întărește cuvântul cel grei de dâns și întărește în sfânta unire cea de la tine, că tu dintr-un început ai zidit parte bărbătească și parte femeiască, și femeia de la tine se însoțește bărbatului spre ajutor și spre dăinuirea neamului omenesc. Însuți, Stăpâne Doamne Dumnezeul nostru, Cela ce ai trimis adevărul peste moștenirea ta și făgăduința ta peste servii tăi, părinții noștri, ci aleși de tine din fiecare neam și neam, caută spre servul tău Ionuț și spre serva ta Alexandra și întărește logodna lor într-o credință și într-o bună înțelegere, în adevăr și în dragoste, că tu, Doamne, ai arătat să se dea arvună spre deplină întărire. Prin inel s-a dat lui Iosif stăpânirea în Egipt, prin inel s-a preamărit Daniel în țara Babilonului, prin inel s-a vădit adevărul Tamarei, părintele cel adevărat, prin inel s-a arătat milostiv spre fiul său, că a zis: dați inel în dreapta lui și junghind vițelul cel gras, mâncând să ne veselim. Însă-și dreapta ta, Doamne, a povățuit pe Moise în Marea Roșie prin cuvântul tău cel adevărat. S-au întărit cerurile și s-au întemeiat pământul. Cu cuvântul tău cel puternic și cu brațul tău cel înalt să se binecuvinteze și dreapta servilor tăi. Însuși acum, dare, Stăpâne, binecuvintează cu binecuvântare spirituală și cerească această punere a inelelor și îngerul Domnului să meargă înaintea lor în toate zilele vieților. Că tu ești Cela ce binecuvintezi, sfințești toate cele câte sunt și ție mărire îți înălțăm, Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. O să iei ăla și-o... Stativul. Fericiți cei ce se tem de Domnul, care umblă în căile Lui. Să veniți după mine. Mărire ție Dumnezeului nostru, mărire ție, ostenelile roadelor tale vei mânca, fericite și bine-ți va fi ție. Mărire ție Dumnezeului nostru, mărire ție.
Femeia ta ca o vie roditoare în laturile casei tale. Mărire ție Dumnezeului nostru, mărire ție. Fiii tăi ca niște tinere blăstare de măsline împrejurul mesei tale. Mărire ție Dumnezeului nostru, mărire ție. Iată așa se va binecuvânta omul, cel ce se teme de Domnul. Mărire ție Dumnezeului nostru, mărire ție. Și vei vedea pe fiii fiilor tăi pace peste Israel. Mărire ție Dumnezeului nostru, mărire ție. Binecuvântată este împărăția Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit acum și pururia și în vecii vecilor. Cu pace Domnului să ne rugăm. Pentru pacea de sus și pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm. Pentru pacea toată lumea, pentru bunăstarea sfintelor lui Dumnezeu biserici și pentru unirea tuturor, Domnului să ne rugăm. Pentru sfântă biserica aceasta, pentru cei ce cu credință, cu evlavie și cu frică de Dumnezeu intră întrânsa Domnului să ne rugăm. Pentru serbii lui Dumnezeu Ionuș și Alexandra, care acum se unesc unul cu altul într-o unire anunții și pentru mântuirea lor, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se binecuvinteze nunta aceasta ca și cea din Cana Galilei, pentru ca să se dăruiască lor minte întreagă și rod pântecelui spre folos, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se desfăteze întru vederea fiilor și a fiicelor, pentru ca să li se dăruiască bucuria de prunci buni și viață fără de prihană, Domnului să ne rugăm. Pentru ca să se dăruiască lor și nouă toate cerurile cele spre mântuire, pentru ca să se mântuiască ei și noi de tot necazul, mânia, primejdea și nevoia, apără, mântuiește, miluiește și ne păzește, Dumnezeule, cu darul Tău. Pe prea sfânta curată, prea binecuvântată, mărita Doamna noastră de Dumnezeu născătoare și pururea Fecioară Maria cu toți sfinții să o pomenim. Pe noi înșine și unul pe altul și toată viața noastră lui Hristos Dumnezeu să o dăm. Că ție se cuvine toată mărirea, cinstea și închinăciunea Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit acum și pururia și în vecii vecilor. Domnului să ne rugăm. Dumnezeule cel prea curat și ziditor la toată făptura, Cela ce pentru iubirea ta de oameni ai prefăcut coasta strămoșului Adam într-o femeie și ai binecuvântat și ai zis, crește și vă mulți și stăpâniți pământul și prin căsătorie pe amândoi ai făcut un trup, că pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va lipi de femeia sa și vor fi amândoi un trup și pe care i-a însoțit Dumnezeu omul să nu-i despărțească. Cela ce ai binecuvântat pe slujitorul tău Avram și ai deschis pântecele Sarei
și l-ai făcut tată a multor neamuri, care ai dăruit pe Isaac Rebecă și ai binecuvântat nașterea ei, care ai însoțit pe Iacob cu Rahela și din trânsul ai arătat pe cei 12 patriarhi, cela ce ai însoțit lui Iosif pe Asineta și le-ai dăruit roadă nașterii de prunci pe Efraim și pe Manase, care ai primit pe Zaharia și pe Elisabeta și le-ai dat lor prunc pe înainte mergătorul, cela ce din rădăcina lui Isaia ai odrăslit după trupe pururea fecioara și din trânsa te-ai întrupat și te-ai născut spre mântuirea neamului omenesc, cela ce pentru negrăitul, dar și multă bunătatea ta ai venit în Cana Galilei și ai binecuvântat nunta de acolo ca să arăți că însoțirea cea după lege și nașterea de prunci din trânsa este cu voia ta. Însuți, Stăpâne preasfinte, primește rugăciunea noastră a servilor tăi și precum acolo venind și aici cu ființa ta de față, cea nevăzută, binecuvintează nunta aceasta și dă servilor tăi, acestora Ionut și Alexandra, viață pașnică, lungime de zile, minte întreagă, dragoste unuia către altul într-o legătură păcii, dar de prunci urmași într-o lungime de zile, cu nuna cea de veștejită a măririi. Învrednicește-i a vedea pe fiii fiilor lor, păzește traiul lor nepătat și le dă lor din roa cerului de sus și din grăsimea pământului. Umple casa lor de grâu, de vin, de unt de lemn și de toată bunătatea ca să dea și celor lipsiți. Dăruiește și celor ce sunt împreună cu ei toate cererile cele spre mântuire. Că Dumnezeul milei al îndurărilor și al iubirii de oameni Tu ești și Ție mărire înălțăm împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și prea sfântul și bunul și de viață făcătului Tău Spirit acum și pururia și în vecii vecilor. Binecuvântat ești, Doamne, Dumnezeul nostru, Sfințitorul nunții cele de taină și prea curate și legiuitor al celei trupești, păzitorul nestricăciunii și bun chivernisitor al celor lumești, însuși Stăpâne, cela ce din început ai zidit pe om și l-ai pus ca pe un împărat al făpturii și i-ai zis, nu este bine să fie omul singur pe pământ, să-i facem lui ajutor asemenea lui, și luând una din coastele lui i-ai zidit femeie, pe care văzând-o Adam a zis, iată acum acest os din oasele mele și trup din trupul meu. Aceasta se va numi femeie pentru că din bărbatul său s-a fost luat. Pentru aceasta va lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va alipi femeii sale și vor fi amândoi un trup și pe care Dumnezeu i-a împreunat omul să nu-i despărțească. Însuși, Stăpâne Doamne, Dumnezeul nostru, trimite și acum darul Tău cel ceresc peste servitei aceștia, Ionut și Alexandra, și dă tinerii acestea să se plece întru toate bărbatului său și servului tău acestea să fie cap femeii ca să viețuiască ei după voia ta. Binecuvintează-i pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Avram și pe Sara. Binecuvintează-i, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Isaac și pe Rebecca. Binecuvintează-i, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Iacob și pe toți patriarhii. Binecuvintează-i, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Iosif și pe Asineta. Binecuvintează-i, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Moise și pe Sefora. Binecuvintează-i, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Ioachim și pe Ana. Binecuvintează-i pe dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai binecuvântat pe Zaharia și pe Elisabeta. Păzește-i pe ei, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe Noe în corabie. Păzește-i, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit pe Iona în pântecele Chitului. Păzește-i pe ei, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ai păzit în foc pe tinerii trei tineri, trimițându-le rouă din cer și să vină peste dânsii bucuria aceea ce a avut-o fericita Elena când a aflat cinstita cruce. Adă-ți aminte de dânsii, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ți-ai adus aminte de Enoch, de Sim și de Ilie. Adă-ți aminte de-i, Doamne, Dumnezeul nostru, precum ți-ai adus aminte de sfinții tăi 40 de mucenici, trimițându-le cu nun din cer. Adă-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru, și de părinților care i-au născut și i-au crescut, pentru că rugăciunile părinților întăresc temeliile caselor. Adă-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru, și de servitei nuntașii care s-au adunat la bucuria aceasta. Adă-ți aminte, Doamne, Dumnezeul nostru,
și de servul tău Ionuț și de serva ta Alexandra și îi binecuvintează pe ei. Dă-le dobândire de prunci buni, bună înțelegere a sufletelor și a trupurilor, înalță-i pe dânsii ca pe cedrii Libanului, ca o vie odrăslită. Dă-le lor belșug în holdă ca toată îndestularea, vându-o, să sporească spre tot lucrul bun și bine plăcuție și să vadă pe fiii fiilor lor ca niște vlăstare tinere de măslin împrejurul mesei lor și bine plăcând înaintea ta să strălucească ca luminătorii pe cer întru tine, Dumnezeul nostru. Căruia se cuvine mărirea, puterea, cinstea și închinăciunea, împreună și Părintelui tău celui fără de început, și prea Sfântului și Bunului și de viață, Păcătului tău Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dați-vă mâna dreaptă, vă rog. Mâna dreaptă, dați-vă voi, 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 așa. O secundă. Țineți-o și crucea, așa. Așa, să stați așa comos, bine? Nu trebuie să facem. Domnului să ne rugăm! Dumnezeule cel sfânt care din țărână l-ai făcut pe om și din coasta lui ai zidit pe femeie și ai dat-o lui ajutor asemenea lui, pentru că așa a plăcut măririi tale. Să nu fie omul singur pe pământ, însuși străpâne, trimite și acum mâna ta din sfânt lăcașul tău și unește pe servul tău Ionuț cu serva ta Alexandra, pentru că de la tine este unirea bărbatului cu femeia. Leagă-i împreună într-o bună înțelegere, încununează-i într-o iubire, unește-i într-un trup. Dăruiește-lor rod pântecelui, dobândire de prunci buni și viață fără de prihană. Ca ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și mărirea a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit acum și pururea și în vecii vecilor. Cununăse servului Dumnezeu Ionuț cu serva lui Dumnezeu Alexandra. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Cunună-se servului Dumnezeu Ionuț cu serva lui Dumnezeu Alexandra. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Cunună-se servului Dumnezeu Ionuț cu serva lui Dumnezeu Alexandra. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Acum și pururia și în vecii vecilor. Cunună-se serva lui Dumnezeu Alexandra cu servul lui Dumnezeu Ionuț în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Cunună-se serva lui Dumnezeu Alexandra cu servul lui Dumnezeu Ionuț în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Cunună-se serva lui Dumnezeu Alexandra cu servul lui Dumnezeu Ionuț în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit. Nu te lăsa, nu te lăsa că ajungem. Batista.
Doamne Dumnezeule nostru, cu mărire și cu cinste, ne cununează-i pe dâneșii. Doamne Dumnezeule nostru, cu mărire și cu cineste, ne cununează-i pe dâneșii. Să luăm aminte pace tuturor și mântuitor, cu stai pe capetele oriunde pe care le scumpere, fie acasă de la mințe carlor, lungime de venire. Înțelepciune! Să luăm aminte. Fraților, mulțumim pe toate, în sufletul nostru Iisus Hristos, lui Dumnezeu și Tatăl Sfântă. Tu Hristos, curajul acușit al Hristos, pe negrește să supără toată așa și femeie bărbaților tuturor, bărbaților iubit pe femeie de coaste, după cum și Hristos a iubit biserica sa. Și s-a dat destine pentru ea ca să fie fiastă, curățită cu baia de plinie în cuvânt. Și ca tot să fișeze, și ești biserică mărită, neavând pată sau tăcitură, coreajul de acest fel, ci ca să fie sfântă și fără de prihană. Așadar, bărbații sunt acolo cu șubia cu femeile, ca pe însuși lucrurile lor. Cel ce iubește femeia pe sine se iubește, că din încătat nu s-a avut omul său, și fiecare îl trăiește și îl încălțește, precum și Hristos, biserica sa. Carne și noastre lor. De aceea vă lăsa omul pe tatăl său și pe mama sa și se va iubi de femeia sa și vă fie amântuit lor. Taina aceasta este mare, iar eu fi Hristos și în biserică. Astăzi și voi, fiecare așa și pe altă femeia, ca pe semn în sluci. Ia, Pace ție, cititorule! Înțelepciune drept să ascultăm Sfânta Evanghelie, pace tuturor! Vine Sfânta Evanghelie de la Ioan citire. Să luăm aminte! În vremea aceea nuntă s-a făcut în Cana Galilei și era mama lui Iisus acolo. Și a fost chemat și Iisus și ucenicii lui la nuntă și săvârșindu-se vinul, a zis mama lui Iisus către dânsul, vine numai eu. Zisa ei Iisus, ce este mie și ție femeie? Încă n-a venit ceasul meu, zisa mama lui slugilor. Orice va zice vouă să faceți,
Și erau acolo 6 vase de piatră puse pentru curățenie, după obiceiul evreilor, care cuprindeau câte 2 sau 3 vedre. Zisa lor Iisus, umpleți vasele cu apă. Și le-au umplut până sus și a zis lor, turnați acum și aduceți nunul lui. Și au adus și după ce a gustat nunul apa ce se făcuse vin, și nu știa de unde este, iar slugile care turnaseră apa știau. Chemata pe mire nunul și a zis lui, tot omul întâi vinul cel bun îl pune și dacă se îmbată, atunci pe cel mai de rând. Dar tu ai ținut vinul cel bun până acum. Acest început al semnelor l-a făcut Iisus în Galileea și și-a arătat mărirea sa. Și au crezut în etru să ne rugăm. Doamne Dumnezeul nostru, cel acentru mântuitoare, purtarea ta de grijă ai învrednicit în nunta din Cana Galilei, au arătat cinstită prin ființa ta de față, însuși și acum pe servitei aceștia Ionu și Alexandra, pentru care bine ai voi să se lege unul cu altul, păzește în pace și într-o bună înțelegere. Arată cinstită nunta lor, ferește traiilor nepătat, binevoiește fără de prihană să-și petreacă viața cea dinpreună și învrednicește să ajungă la adânci bătrânețe, cu inimă curată, plinind poruncile tale. Că Tu ești Dumnezeul nostru, Dumnezeu care miluiești și mântuiești și Ție mărireți înălțăm, împreună și celui fără de început al Tău, Părinte, și prea sfântul și bunul și de viață Păcătului Tău Spirit acum și pururia și în vecii vecilor. Cine învrednicește, Stăpâne, cu îndrăznire fără de osândă, să cutezăm a te chema pe Tine, Dumnezeul cel cere stată și a zice. Sfințească-se numele Tău. Facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ, pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește. Că este împărăția și puterea și mărirea Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Pace tuturor! Căpetele voastre Domnului să le plecați! Domnului să ne rugăm! Dumnezeule, cela ce toate cu puterea Ta le-ai făcut și lumea toată ai întărit-o și ai împodobit cu nuna celor făcute de Tine, binecuvintează cu binecuvântare spirituală și acest pahar de obște ce se dă celor ce s-au legat împreună într-o unire a nunții. Când s-a binecuvântat numele Tău, s-a preamărit împărăția Ta, a Tatălui și a Fiului și al Sfântului Spirit, acum și pururea și în vecii vecilor. Și numele Domnului, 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 Domnului
dumneavoastră, veniți după mine, dumneavoastră și dumneavoastră. Faceți loc. Isaie, dănețuiește, pecioara luat nepenetece, și a născut fiul pe Emanuel, Dumnezeu și om. Răsăritul este numele Lui, pe carele mărindu-L pe Fecioara o ferice. Sfinețelor mucenici, care bine v-ați nevoit și v-ați înecununat, rugați-vă Domnului să semănătuiască sufletele noastre. Mărire ție, Hristoase Dumnezeule, lauda apostolilor și bucuria mucenicilor, a căror predicare este prea sfânta treime. Mâna dreaptă pe Sfânta Cruce și tu peste mâna ei, așa frumos. Iată, fiilor sufletești, prin punerea mâinilor pe Sfânta Evanghelie și pe Sfânta Cruce, săvârșiți jurământul înaintea Sfântului Altar că veți păzi legătura dragostei și a unirii dintre voi până la mormânt, curată, neîntreruptă, dreaptă și cinstită, și că nu vă veți abate de la datoriile voastre niciunul, nici altul, urmând ce este plăcut lui Dumnezeu și oamenilor. Așezați-vă la loc. Haideți, nașii, nașii. Măriți să fii mire ca Avram și binecuvântat să fii ca Isaac și să te mulțești ca Iacob, umblând în pace și plinind într-o dreptate poruncile lui Dumnezeu. Ridicați, așa, mulțumesc. Lasă, arăți foarte bine. Și tu, mireasă mărită, să fii ca Sara și să te veselești ca Rebeca și să te înmulțești ca Rahila, veselindu-te cu bărbatul tău, păzind hotarele legii, că așa bine a voit Dumnezeu. Scuze. Domnului să ne rugăm! Dumnezeule cel veșnic, care ai venit în Cana Galilei și ai binecuvântat nunta ce era acolo, binecuvintează și pe servii tăi aceștia care cu alegerea ta s-au legat împreună într-o unire a nunții. Binecuvintează intrările și ieșirile lor, înmulțește într-o bunătăți viața lor, primește cununile lor într-o împărăția ta curați,
fără prihană și apărați de toate cele rele, păzindu-i acum și pururia și în vecii vecilor. Pace tuturor! Capetele voastre Domnului să le plecați! Tatăl, Fiul și Sfântul Spirit, treimea cea întrut-o sfântă de o ființă și începătoare de viață, Dumnezeire una și împărăție una, să vă binecuvinteze, să vă dea lungime de zile, prunci bun spor în viață și în credință, să vă umple de toate bunătățile cele de pe pământ și să vă învrednicească și de desfătarea bunătăților celor făgăduite, pentru căciunile prea sfinte născătoare de Dumnezeu și ale tuturor sfinților tăi acum și pururia și în vecii vecilor. Mărire-ți-e, Hristoase, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, mărire-ți-e! Cela ce cu venirea sa în Cana Galilei arăta cinstită nunta Hristos, adevăratul Dumnezeul nostru, pentru rugăciunile preacuratei Maicii sale, ale sfinților măriți și întru tot lăudați apostoli, ale sfinților de Dumnezeu încununași întocmai cu apostolii împărați Constantin și Elena, ale Sfântului Mare Mucenic Procopie și ale tuturor sfinților, să ne miluiască, să ne mântuiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitore. Pentru rugăciunile sfinților, părinților noștri, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, fii cu îndurare spre noi. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit, amin. Iubiți mir, iubiți nași, iubiți părinți, iubiți nuntași. Este o zi minunată pentru acești doi tineri, pentru că de acum înainte ei au venit doi și vor fi unul. Vor fi o familie creștină, o familie așa cum ne dorește Bunul Dumnezeu. Pornind în această viață împreună, să știți că viața aceasta pe care o trăim are greutățile și necazurile ei, dar și multe bucurii. De aceea, dragii mei, să vă gândiți foarte bine, în viața aceasta vor apărea multe probleme omenești care sunt rezolvate cu credință. Dar credința trebuie să fie o credință comună a voastră. Viața de căsnicie este simbolizată de legătura aceasta dintre Hristos și biserică, așa cum ați auzit citindu-se la apostol. Mireasa este biserica lui Hristos, Hristos este mirele bisericii. Asta este o relație frumoasă între voi doi, să nu existe secrete așa cum există între Hristos și biserică. Să vă spuneți toate problemele, chiar și cele mai multe prostii pe care vi le trec prin cap, să vi le spuneți. Orice vă spuneți și povestiți, vă apropie. Orice nu povestiți și ascundeți, vă desparte. De aceea, în orice, să vorbiți, să vă sfătuiți, să vă mângâiați unul pe celălalt. Și mai ales să vă apreciați unul pe celălalt. Omul are nevoie de apreciere, să vă apreciați, să vă lăudați unul pe celălalt, să-i spui tot timpul lui cât e de frumos, cât este de bun, cât este de cuminte, cât este de înțelept și tu la fel să o apreciezi pe soția ta și lucrurile acestea vă vor apropia foarte mult. Iubirea voastră trebuie cultivată, este ca și cu pui ceva într-un ogor. Dacă nu cultivi și nu te îngrijești, năpădesc buruienele și se strică totul. Iubirea trebuie cultivată tot timpul. Este o zi minunată pe care să o savurați cu tot dragul, să vă bucurați de ea, pentru că toți ne bucurăm de voi, că sunteți tineri frumoși, credincioși și așa trebuie să rămâneți de-a lungul vieții. Amin. Mărire Tatălui și Fiului și Sfântului Spirit. Amin. La mulți ani și felicitări!
Ai prins să mă dar pe filmare? Și cum am enervat! Ce prins, Sevil! Domnilor și domnilor, domnișoarelor, am să vă rog să mă ajutați cu un rând puternic de aplauze pentru tinerii Ionuș și Alexandra. Aplauze mai puternice dacă se poate. Dragii mei, vă mulțumim că ne-ați ales să fim alături de voi în această zi extraordinară. Mi-am nevoie de un rând de aplauze pentru Naș. Domnul Cătălin, doamna Iulia, domnul Petre și doamna Lucreția. Destul de slăbuți cu aplauze. Mai încercăm o dată. Aplauze puternice. Ionuș și Alexandra ajung pe linii de dans pentru a dansa pentru prima dată sub formula de soț și soție. Aplauze puternice, ne se poate! Aplauze pentru Ionuș și Alexandra. Să
repede că s-au pregătit intens. Invităm și nașii tot în aplauzele noastre pe ritm de dans. S-au unit destinele milii noștri, Alexandra și Ionuț. Vreau să le urez și eu casă de piatră, să fiți sănătoși, bucuroși, să faceți copii frumoși, cel puțin 5. Nu contează, unde-s mulți, e și frumos. Bineînțeles, invitaților le dorim petrecere frumoasă și bineînțeles, în cinstea milor noștri, vă invităm la joc. Dar nu înainte să mă prezint, eu sunt Felicia Costa de la Timișoara. Voi cânta astăzi alături de formația frații Șandru și, bineînțeles, de solistul vocal al orchestrei Florin Șandru. Așadar, să înceapă petrecerea ca la nuntă, așa că vă invităm la joc. Floare mândrei busuiocu, și să joc ta și să cânt, li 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 li
să mă cum mai mai rău, la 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 la. Pe pus în rapul meu, la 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 la. Hai puțin mai vesele aici! Avem și druște foarte faine și domnișori de onoare. Și simțindu-ne atât de bine, să spunem o rugăciune. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Spirit, amin. Tatăl nostru, care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă păcatele noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri, și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Ca Ta este împărăția și puterea și măria a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Spirit. Amin. Te rugăm, Doamne, să binecuvântezi mâncarea, băutura și nunta aceasta, că scânte și totdeauna acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Sunt frumoase specinii, când au buze subțirele, în placul inimii mele. Când au buze subțirele, în placul inimii mele. Facem o treabă faină ca în zidii de la Maramu, să rupem sala asta, mă! Așa că, eu îi zice, casă de piatră, voi după mine, casă de piatră, da, ca și aia cu... Deci, casă de piatră! Casă de piatră! Să fiți fericiți! Să fiți fericiți! Să fiți cuminți! Să fiți cuminți! Să fiți măriți! Să fiți păriți! Să vă iubiți! Să vă iubiți! Să faceți cocoși frumos! Să faceți cocoși frumos! Și deștepți și sănătoși! Și deștepți și sănătoși! Soarele să vă dăruiască plajin căldura razelor unduinde de apăsarea unei dupamiezi de vară cu revărsări de lumină diafană tandrelor mlădiți ale vlăstarelor vieții! Boeo! Boeo! Yeah! Doamnelor și domnilor, am scris o poezie. Am adus-o toamna din Maramu, că se numește, după pui de Moroșan, remix de Gavrilă. Asta până mere un pic așa hongu,
ca să pot să-i dau după aia. Nu, fii atent aici. Am armonie, maestre. În primul rând, aplauze pentru formație, domnilor și domnilor. Să vă spun cine mi-s eu, cu tăt neamul meu, ăștia lucuță. Îs de un leat cu aceia care au crescut la lumânare, cu o părea de pantaloni găuriți între picioare, că așa au fost pe vremuri. Și-s crescut cu lapte dulce în sânul mamii naturii mele, și port la grumază o cruce ce-mi grijea de piele. Tare în cionche și în dovleac, lung în crac, pui de dac, nu-mi fac neamul de comedie, bată-l că-s țăran sărac, țăran sărac, țăran sărac. Îmbrăc straie de bumbac, trecute prin războaie grele, clop de paie, îl ai ot pe cap, pe urete înstruțat cu floricele. Tătie babele din sat o zis că-s rup din stele, că-am rămas de modă veche în lumea asta tătărele, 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 veche. Așa-s eu, așa-i și tata, și așa-i ni tătă foita, ceea ce șed după poartă ascultată la mare artă, numai din ciocan și taltă de meșter ce-o fost odată și nu mai mor niciodată, nu mai mor niciodată. Asta o puteam face de acolo, dar e mai faină senzația, nu? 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 Ce-am zis? Bă, la nu uitați n-ai sfântă! Ea ne duce la izbândă! Nu-i minciună ce se întâmplă, trăim vremuri de osândă! Dar eu iau păgânii rând la trântă și-s blând zinitură. Si bun cât ești la noi pe cultură! Moroșeni de ziță bună, ca lupi sub clar de lună, când s-adună la un loc, iasă foc și cură prună. Frați ca braz în linia întâi, în lumea tătă câtă îi, țâmple, șropne și gutâi, ăia-s verii miei din tâi. Mulți ani, tătucă sfânt, că te îndur și ne mai ții, că la câte rale-s pe pământ, nici noi mai buni nu-mi putea si. Nici noi mai buni nu-mi putea si. Plin de mărăcini și stini, oameni buni tot mai puțini, plin de cățele și câini, ne-ar smulge din rădăcini și ne-ar lua slana din traistă mama lor astă și mâini. Să-mi teară din hol de tirul, le-arăt eu lor care-i șpirul, am țăruza și țâdula, dau-n ei să rumpe stilul. Nici nu mă uit și știu ce urmează. Am graiul florit ca maiul, când grăiesc ies să mă laiu, și-mi duc traiul după plac, pe plaiul sorit ca raiul. Am o chită coaptă în vatră, o slană friptă în bâț pe jar, am o ceapă. Am o chipă cu dohan și o horincă de cazan. Cine mă aduce un pahar? Ospătar, te rog frumos, serios, un par de horinca e la băiatul că mă ia cu frisoane. Ioa, a zis ospătar, ai fost și ospătar, aplauze pentru eu care a fost ospătar odată. Gata. Am o chită coaptă în vatră, o slană friptă în bâț pe jar, am o tipă cu dohan și o horincă de cazan, am și un par pentru tâlharul ce-mi vâră hâră-n hotar. Eu-s acela după care să nu dai cu bolovan. Eu-s acela după care să nu dai cu bolovan. Eu-s acela după care. Pentru mine! Nu te duce! Mulțumesc, iubito! Tropotez de rum podele și horez horile mele. Robotez de-mi sare șmalțul și bag seama că de-o-i mere, îi zini tu un loc cum eu să le faci pe tăte cele. Dar-i vedeai că ți-a si greu, nu gândi că-i cum să vede,
Și te rog, Doamne, mă ține mult și bine în loc cu soare și verdeață, priza de păiza s-o simțesc pe la mustață, mintiuca să margă ață șpargă, să nu-mi sară o siguranță, să pot câștiga chituca și să-mi pot vedea de viață. Ungem glasul cu dulceață și-oi hori cu bucurie, să știe la cât e ceasul și pruncii care o să vie. Și când noi mai ține pasul, mă retrage într-o vacanță în pusnicie și ți-o-i zice lume dragă, adio sălbăticie. Dar până atunci, făgăduiesc să-ți fiu om bun, am fost și-o-i si până la capăt de drum. Și nu mă ia bate nici de cum, să nu las în spate ceață și fum. Că tăte să plătesc odată și odată ca la piață, așa că băgați bine de seamă ce vă spun. Faceți bine, fă bine și învață. Oamenii zin, oamenii pleacă, așa ca frunzele de pe cracă. Să lasă purtată de vânt și n-are cum să se mai întoarcă. Să nu te grăbești când treci prin viață, du-te încetul, cunoaște, învață, trăiește cum poți, iubește și fă-ți curat în suflet, în minte și în trup. Că vezi tu că tăți odată să duc. Așa ca frunzele din nuc, așa ca frunzele din nuc. Doamnelor și domnilor, în cele ce urmează, vorbe bune de la Maramureș și vă rog să cântați cu mine refrenul, că știți. Arde-o, maestre! Stinge becurile, mă, gata! Artificii, pe tarde! Vorbe mare, cântă toată lumea cu mine, nu? Arde-o! Și-s mândru de tăt ce mă reprezintă. E la plațul loc și când e cu de la sticlă. E la rădăcinile vine în sfinte Maramureș, locuri sfinte, lucruri sfinte, moștechite din vremuri de mai înainte. Tradiții nemuritoare, lumea mare răspândite, te lasă fără cuvinte, astea treburi de valoare ce pun în viață culoare și-o rămâne pe subsoare până pe lumea viitoare. Nu obiceiuri multare ce vine peste hotare, sărbători comerciale cu băi și subtitrare. Dar anii de triparale iau amploare tot mai mare, vor să ne sece pântânile și ne otrăvesc. Dar eu rămân aici de veche ca pinte la vânătoare, cu mătuții chistola veche, cu ochii după căprins. Coroșec fără părete la urete, cu țigare învârtită și păreche, omii ce nu știu vânzare. Flow moroșenesc curat ca aerul de munte, când ai mai simțit tu până amânt. Vorbe bune și dume ca să-ți rămână, care-ți fac pe rumăciucă și pierea. Că Doamne să-ți iei iarbă cu pie și prunea la pălucie, să-mi pot duce traiul aici pe moșie, la mine pe suma de frie. Fac să iasă foc și pară, să-l flăcări pe gura pară, după ori îmi trag cu pară. Nu să-ți zică peste dară, să margă ca pe soară, trag pe struna de la vioară. Se curge să te uncă pe suflet și inimioară, se răzune de întreaga țară, din Arad la capitală. Curea mea rap populară, pusă pe minte ca la țară, zice. Asta-i tânta verea mea, de restul nu mai știu nimica. Dar până la urmă ce poți să-ți dorești mai multe de la viață? Să fii sănătos, să fii fericit, să ai pe cine strânge brață. Frate, buni în țară, plecați pe afară, că n-am tras în timp pe nimeni, numai fumul. Am oameni lângă care nu trebuie nici de mâncare, când am rană sufletească pe platou cel mai mare. Lângă ei și fii cu pare, că trece mai cu răbdare, când împărțim un pahar sau o țigare. Hai manale care tu-mi dau târcoare și stau la agățat, stau cârnați în afumătoare. O, că nu mai am răbdare, disperile necesare, să stau la tacloale cu stat calorii. Uitați dintr-o mișcare cu ochii la carul mare, îi joc cu picioare cum joc tropotita zile de sărbătoare. Și până ne-a venit rândul să mă retrag în parzare, ca orice viețuitoare, văd e drumul fac cărare. Iubesc în continuare, trec peste orice cerțiare, aștept cu nerăbdare să vină zilele cu soare. Să-ți mai rămână loc de
ajută și eu nu lucea. 50 mai pe jos, să-i ta să duci jos. Cu 200 ne-am putut nici la televizor. Nu uita, în lumea asta o rugă te duce. Să-ți mai rămână loc, eu Doamne ajută și eu duce. Bun, bine, parcă, merge. Fii atent aici, cam ce face că vrindă. Asta n-ați auzit-o. Fii atent aici. Gladiar din greu cum trage raba. Să pot să-mi duc cum vreau traiul cu baba. Euforică, curătare ca o trava. Să știu că n-am barba albă pe din java. Când ca când cu podul verde vara. În bruca haidul cu când să fai de zaia. Să mă mărg pe Iza, sara zi pe mara. Și mă minunesc când e mândră țara. Gavrilă, cochilă, de rime, ochilă, de vorbe. E bine să se mire tot poporul când le dau ce tire. Gura mere ca motorul, flow cură ca izvorul. Cine mă aude cum voresc, îi crește sporul. Și nimeni nu mă poate turna din cale. A, nimeni nu mă poate purta la fale. Crezi ca piatra e tare, ți-apun pe picioare. Cu brișca din dotare, îmi fac cărare printre fiare. Și nu șed la soare, răzâmat, e pălat. Intru din tumbir, când altul că-s bărbat. În burt, pe grumastri, sute ca spartul. Sparg ficatul, nu-i mai pune patru. Sina cale pe cărare, ca și după să fie groasă. Nicării nu-i trea acasă, lângă mândra mea frumoasă. Cu scuruța ta față, strânge-mă mândruță brață. Nu mă mai lăsa până mâine de dimineață. Și-o iată, încă o dată, fie putea. Pentru am zis că noi mereu, dar nu mă pot ține. Nu-s un bar, dar mi se șede. Mai ales că-i noapte și nu se vede. Glas, zâi! Că te-ai frunză, să nu te-ai storul.
dar ce s-o mai dus vremea. Spruncim zic nenea, i s-o spălcit chelea. Că iute trece vremea, se duce ca e buna. Și când văd cum îi lumea, stier ca plâng cu truna. Făcând bugate rele, în atâta mar de vreme. Și mai face cât e cele, că-i plăti eu pentru ele. Dar până vom scobor în păfune și voi duce în ce lume. Între toi dracu cu dohan și un pahar de prunie. Tinerețe spune cât îți dau să te oprești. Atâta te mândrăiești, mai șezoleacă la povești. Dar poți să simt tu cine ești, din rude mari împărătești. Cu tătea verile lumești, nu pot să o celuiești. Și când m-a întrebat judecătoriu care-i baiu, eu îi spune că sunt dimiat și vreau să văd raiul. Să duc raiul liniștit, nu ca pe pământ, ca copaiu. Unde dacă n-ai mălaiu, te mănâncă baiu. Nu-i prea tine, iar și tu. Hai, dați-mă, gândeți-mă, mă-i prea tine, iar și tu. Și te-am înghet pe oricine să mă ierte, că așa-i bine. N-am dat la nimeni cap cu parul, cu tăte că l-a văd câțiva. Le-aștea ca șandarul să sară din ei muștarul. Târhar ce fură cu carul, a făcut haram grânarul. Și ne terfelesc cu carul, mânce-i varul și amarul. Iar ție inimioară cântită cu atâtea reale. De nu ți-am dat eu de tăte și ți-am făcut o plăcere. Nu m-a simt tu bună, nu face păcate grele. Pune pază cu rimele, să nu mintă, să nu înșele. S-am parte de mângâiere și de zâle frumușele. Și de nopțile calde cu stele pe brațele mândrii mele. Alte cele n-am ce cere, nu-mi trebuie mai mare avere. Și apoi ciunie ca madon, nu ne-am fără unia doi mere. Ai pretine, eu și tu. Mai pretine, eu și tu. Yeah.
Că a venit ora când a sunat ceasul, vom face un moment din Maramureș tradițional, se numește Dezbălțuitul Nirese. Nu vă gândiți la lucruri de... Așa, e dezbălțuit. Sincer, nu știu ce înseamnă dezbălțuit tradus mot a mot, dar e bine. Așa că, doamnelor și domnilor, stimați dumneavoastră, stimați invitați, băi oameni buni, băi prunci, mai ales la nu, avem aici nevoie de două scaune și un nire și o nireasă, cei mai frumoși din sala asta, nu? Hai, totuși, un rând de aplauze pentru ei, mă, că n-ați mai mișcat nimic, vă uitați ca la televizor. Ospătar, atât te rog, ospătar, dar asta... Da, dragă, da. Tradițional, autentic, adică din seara asta nu mai e niciunul de capul lui. Nirele își pune clopul, nireasa năframa și de aici mai departe îi dau microfonul la mătușa să ne spună mai multe. Domnilor și domnilor, în aplauzele dumneavoastră, băi! Hai lume și iată! Hai direase cu lumea albă, lăsă-te lumea e dragă! Hai mâine că ai fost urâtă, dita ce e temărită! Nirele și mireasa refuză acum năframa și clopul. Hai, miresucă, draga mea! Mireasă cu luna albă, dai cu luna pe năframă! Hai, da, năframă-i tare greu! Dă-te grijă-le, sâne! Auzi, mirea? Hai, dorule, și hai, hai, mireasă de-am înainte! Ai drumurile ți-s oprite, nu mă atriți-n
supărată! Înțeles? Mătă când ești supărată! Hai, bine, să nu-ți bănui! Hai, dorule, și hai, hai, păte sară-i nevedi! Ai și pâniță, și pânzfată, și pântele câteodată! Traducerea o găsiți pe YouTube la Shizu. Ai miresucă, draga mea! În lume cât îi trăi, tu la bărbat nu crești! Ai că bărbatul-i mare câine, orice facă tătă-i bine! Vagabondule! Hai, da, femeie blăstămată, te greșea numai o dată, nu-i uitată, nici iertată! Ai, fă-mi fire cum îi știi! Hai, dorule, și hai, hai, la nu când doi vini, vreau să vă găsesc pătrii! Pe scurt, cum vă bateți, simți bun, înțelegi, mâncare bună, pac, pac, vă spălați pe picioare, n-ați să vă puneți în pat, trebuie asemănești. Vă zice, vă rugem? Băi, distracție plăcută până dimineață, mă! Hai, străi, arde-o! Yeah.
Bye.
Thank you.